să ne jucăm Brawl Stars. Vă gândiți, sunt cu fratele meu. Salut! Salut! Scuzați-mă că trebuie să trezit. Și eu, stați câte ceasul? E 8 ceasul. Deci nu. Da, mama. Acasă. Andrei, rămâi acasă. La tu. Și eu. Da, acasă rămâi. La David n-ai ce căuta. Bine. Că mami se duce și nu stă mult. Doar Dar vrei să și eu. Doar îl iei pe bun atât? Păi dacă au terminat băieții, dacă nu stau să termine băieții de oamenii de arat, rank 7. Rank 7. Hai, eu nu văd. Așa, uite-te aici. Scuzați-mă că ai până pe ecran, că n-am ce să fac. Trebuie să mă juc cu o mână. Da, mai bine nu-mi punem ecranul ăsta. A, gata, nu mai am ecranul. Deci e bine, dacă nu am ecranul. Acum doar o să votez. A, da, ce vreau să fac? Să duc la El Primo. Unde ești El Primo? Oricum am făcut un episod. N-am bani. N-am bani, frate. Câți bani îmi dă? Câți bani îmi dă mulți, te rog. 50 de bani pe bune. Atunci vreau să fac multe chesturi. A, după cum vedeți, mi-am luat un skin pe Colt. Dacă vedeți bine. Apel de la Vodafone. Scuzați-mă. Dacă am apelul de la Vodafone. Pentru că am castelul și de-aia. A, da, am uitat de like-uri. Dați un share, subscribe și like-uri. Abonați-vă la mine, care filmez acum. Da, și eu. Și la Jugulan Pro. Abonați-vă neapărat dacă nu șterg canalul de YouTube. Deci dacă nu vă abonați la ce v-am zis, nu știu, fac. Când am zis să vă abonați, uitați asta pe canal, că nu am abonați. Deci, primul. What? Andrei, ai văzut și tu 4 El Primo pe mine. Ai văzut? Acum pe cine mai ai? Nu mai eu pe nimeni, mă joc tot cu asta. Dacă mai auziți pe cineva, auziți voci pe fundal, e televizorul meu care mă uită la mine. Deci nu vreau să zic. Eu m-am uitat să văd ceva de clipul ăsta. Nu se văd nimic decât televizorul meu. Bă, dar știți-mă de aici. El Primo ăsta, El Primo! Da, am câștigat pe ăsta. Minus 3 trofee. Da, minus 3 trofee. Doamne ajută, mulți bani, vreau. Oh, bani scumpi. Mamă, dacă îmi străucește și eu îmi nebunesc. O să, bă, hai să mai dăm un minut. Și cum o să da, de mult. Wiedemann Reed, darling. Time to take care of the Deci hai să vă zic ceva. Leon, când cred că ați văzut chestia asta. Unde e Leon? Aici. Deci Leon când pierde zice ceva despre Nita.
vrem. Hai să mergem aici. O să-mi schimb și controlul. Hai să pierdem. Don't make me get Nita. Go Maidenita. Go Maidenita. Yeah! A zis. Go Maidenita. Aici. Bun, gata. Gata, salvează. Bun. Mi-am făcut să schimb. A, ba nu. O să puțin Azi cu puțin cu noi. Nu e bine să nu faci perfectul. Sneaky time. Nu mă puneți cu el. Ah! Asta e cea mai enervantă chestie. Nu mă puneți. Hey Nita, check me out. Hey Nita, gay Nita. Mi-a zis eu. Ha, mi-a dat ăla. Să potează. Nu o să te putează. Eu nu l-am pe Leon. Hai să dăm cu Rosa. Da, cu cenapă. Pedals to the Cu ce, metal. Andrei? Da, nu știu ce m-ai zis. Cu cenapă. Cu cenapă? Nu cu cenapă. Cu ce, da? Nu cu cenapă. Cu cenapă? Da. Wait a minute, darling. A, uite pe Nita aici. Nita, Leon, zice că ești cu tine, bine. Nu, nu pot să-mi fac pe asta. Benița și o Jackie. Hai mă, Jackie, tu. Nu, știi ce e bună. O să nu? Hai mă. Te pune, ia, te vine Asta aici. cu ce dă? A, fata asta? Aia. Cu care mă joc eu? O dă cu punctul. O să zic. Asta se spune și pe griji. Cu care Uite așa, uite așa. My Aha. boxing fitness. Și am omorât-o, înțelegi? Și am primit 10 trofee. și ce ai zis? Aha! Adică am câștigat înainte ta, înțelegi? Rosa's my name. Bobby's my game. Ai Mamă. 1000 și dau. Da, uite, l-am pus pe Dynamite. Mamă, hai. Ia, l-am pus să fac. Nici acum. A, da, n-am bani pentru el. Hai să mai dăm un match cu Dynamite sau cu Penny. Hai cu Penny, eu l-am skin decât Glam Pro. Și cred că o să încheie episodul de... Nu, da, Snap. Am contra puză. Nu știu de ce. Dar o să Dar încheie. tableta mea unde? Andrei, tableta ta ți-am zis eu unde. Întreabă pe mama sau ce dau eu după ce încheie episodul. Ui, cum ai apărut? Ui, cum ai apărut? Ui, cred că am ultimata. Nu fac chiar și ultimata. Nu, fac. Jackie.
Shoki problemă cu Shoki. Dar să mă mergi la deal, că bunul poate termina acolo și n-are Cinci bani. Să plătească. Și stați frumos aici. Tibi, dacă e ceva, mă tu mă încui poarta, da? Acolo sus. Lasă, puteți să lăsați, ușa puteți să lăsați închisă, că e rece. Și stați aici frumos. Mamă, cât vezi, mă. Mai trebuie afară încă. Mai trebuie. O leacă, da. Dacă e ceva, te mereu măsuri. Bine. Am zis că o să încheie aici episodul, deci. Ia. Pa, pa, dați like. Pa, pa. Și mie.